Pentru mine este foarte clar acum că aici se află Maica Domnului, reprezentată, în grădina Raiului. Ceea ce am citit eu despre această farfurie numită pateră este că aceasta ar fi o zeiță germanică, iar personajele aflate aici ar fi niște zeități. Din moment ce Comoara este evident creștină, nu putem să socotim că ar fi o zeiță aceasta și că în spatele ei ar fi reprezentate pe lângă ea zeități, pentru că în creștinism nu există așa ceva. Aici este reprezentată Fecioara Maria, numită și Maica Domnului, cu un pahar de împărtășanie în mână și aceasta este grădina Raiului, că de-aia sunt așa reprezentate personajele de aici, așa sumar îmbrăcate, pentru că în grădina Raiului este cald și bine, curg râuri, sunt pești, sunt animale, e mâncare destulă și alte lucruri bune și de aceea personajele sunt așa. Nu e vorba de Orfeu sau de nu știu care zeu antigrec și așa mai departe, cum ne asigură cercetătorii germani, englezii și alții. Nu, e grădina Raiului și Maica Domnului, iar nu putem numi asta pateră, pentru că patera era ceva care servea la libații, iar libații nu sunt în creștinism. În creștinism există împărtășanie și dacă e împărtășanie nu sunt libații. Libații înseamnă să se verse în cinstea zeilor niște vin. Ori dacă nu avem zei, nu se varsă nimic în cinstea lor. În creștinism există numai împărtășanie, libație nu. Eu cunosc mai puțin Noul Testament și în general religie și nu pot să-mi dau seama pe cine reprezintă aceste personaje. Așa din câte mi-am dat seama, e un pescar pe aici, undeva se află un pescar și reprezintă probabil un personaj din Biblie și cineva mai priceput, care a studiat Biblia, poate să spună în parte chiar și alte personaje reprezentate aici.